Neobrăzarea acestor oameni nu are limită. Societatea asta a înnebunit. Vă propunem un exercițiu de înțelegere a tragediei prin care a trecut cultura română, traversând o jumătate de secol de represiune a creației și a gândirii libere. Împotriva uriașei mașinării a istoriei, împotriva lui Nicolae Ceaușescu, au existat romane, poezii, spectacole de teatru, filme, opere muzicale. Rezistența prin cultură, un serial realizat de TVR Cinema. Viața lui e o victorie asupra timpului, istoriei și destinului. Doctorul Sergiu Al George a fost condamnat în lotul Noica, dar pasiunea lui pentru cultura orientală l-a făcut să găsească bucuria spiritului. Rezistența prin cultură, marți la TVR Cultural.